Scandaric. Să fie o problemă aici. Să fie Ravena aia, să nu avem cum să trecem, dar mergem încolo, că e drumul încolo. Hă? Da, da. Dar și ăsta nu-i drum aceea? Ba da. E special pentru noi. Deci acum trebuie să-i dăm o sus înapoi, să ținem drumul drept să ieșim la Breu. Aici. Unde mergea atunci băiatul la Gheru, nu? Nu până aici am venit noi? Acum, până aici, da.